Salut fraților, eu sunt Radu Rusu și astăzi facem un videoclip care vreau să vă arăt evoluția pozelor. Adică într-un fel, dacă să înțelegeți, pe YouTube e important tot timpul și acum contează de om la om să-ți faci un post de profil. Adică poza de profil, adică să reprezinți într-un fel canalul și într-un fel îți arăți într-un fel ce vei face pe canalul ăsta. Așa, în principal, poza de profil arată mult mai mult decât chestiile care le-am zis. Dar, în principal, eu, cum v-am mai zis că eu de la început am avut așa o evoluție foarte multă și încurcată și foarte multiplă de schimbături, nici nu mai pot, deci mă credeți că videoclipul ăsta ca să fie reprodus, să fie făcut, a fost cea mai grea chestie, pentru că multe poze dintre ele nici nu le mai am prin galerie. A doilea, pentru că sunt multe videoclipuri, nici nu știu multe dintre ele, sunt multe poze, deci voi mă credeți că am făcut în detaliu un videoclip cu pozele astea ca într-un fel. Deci într-un fel videoclipul ăsta a fost foarte greu de reprodus, pentru că pozele au fost foarte greu de găsit. Și hai să începem și da, videoclipul din fundal este făcut de filmat de mine de acum 2-3 ani. Wow! Și hai să începem videoclipul. Din început este un fel de avatarul meu, adică 2022, adică când m-am apucat de YouTube, eu nici nu prea știam ce să-mi fac ca poză de profil. Și am zis să improvizez cu ceva de genul. Adică în fundal, vedeți, este un omulețul meu de pe un avatar de pe Roblox care efectiv stă pe lângă un copac. Și gândiți-vă că la partea asta de poze, chiar la început, n-am nicio versiune de poze, pentru că pe atunci nu prea țineam mult la ele și nu prea făceam videoclipuri pe canal, eu mai mult făceam gaming, ca să vă dați seama. Și da, într-un fel, ca să vă dați seama, tot ce au avut poza asta mai mult niște schimbări, ca, nu știu, avea steagul românii foarte multe detalii în plus, până am ajuns la o versiune foarte interesantă și o să vedeți. Am apucat de Blockstrike, am vrut să m-am gândit că, nu prea mai auzit nimeni din România să joace Blockstrike așa de mult și m-am gândit să hai să fiu eu YouTuber de Blockstrike. Și la ce m-am gândit? Hai să am o poză de profil cu Blockstrike. Și ca să înțelegeți din unde a pornit toată treaba asta și cu poza din prezent, a pornit de la poza asta. Și acum o să vă apăr în față atâtea de multe versiuni din poza aia. Fraților, nu mă credeți, deci am ținut așa de mult la poza asta și acum în prezent îmi place foarte mult cum la început, am început de la o poză. Totul a început datorită că prin Blockstrike te lăsa foarte mult să-ți faci tu avatarul. Acum este pe customizat, adică sunt caractere gata făcute de creatori. Înainte trebuie să-ți faci tu avatarul sau caracterul de pe Blockstrike. Și mi-am făcut într-un fel pe personajul ăla, adică ca să înțelegeți de unde au pornit. Eu într-un fel când am început seria de Blockstrike, într-un fel primele episoade care sunt de acum 2-3 ani, 4 ani, care nu prea vorbeam, cred că de-abia prin a 10-lea, a 9-lea, pe acolo începeam să vorbesc. În fine, ideea este că da, foarte mult au început de la pozele astea, deci trebuie să înțelegeți că de la modul din poză, din prezent, m-am inspirat foarte mult de aici. Ideea este că toate astea au fost versiuni schimbate, de la o căciulă, de la ceva ochelari, de la nu știu ce treburi în fața avatarului. Totul a fost așa până prin 2023 sau 2024, până poza de profil a început să aibă o altă față, să zic, adică să fie poza o lacă mai diferită. Această poză a fost, sincer să fiu cu voi, prima poză mai schimbată, adică această poză a început să fie mai altfel, mai diferită, pentru că era desenată. Ideea este că din spate eu am desenat-o, foarte mult mi-a luat. Ideea este că desenul reprezintă același avatar, numai că ăla că mai schimbat și mai 3D. Ideea este că ce reprezintă acest caracter? Reprezintă pe mine care arăt într-un fel like, adică într-un fel ok, adică într-un fel să reprezint că sunt ca o persoană, eu ca persoană sunt destul de ok, nu am nicio problemă cu nimeni. Bine, aici că pe partea dacă începi tu să mă deranjezi pe mine, atunci devin foarte rău. Dar până atunci, căci în rest, diferență cu alte poze, port ceva, un fel de stea pe ochi, adică reprezintă într-un fel URSS-ul, adică ca să vă dați seama, eu pe aceea în continuare mă chema Hitler, deci ca să vă dați seama că încă eu decât să fac ceva despre Germania eram mai mult cu Rusia și ca să înțelegeți foarte mulți dintre voi că poza asta desenată pare urâtă, dar totuși o pornit de la datorită ei. Acum canalul are o poză de zici că, mamă, ideea este că totul începe de la ceva micuț și începe să avanseze și apea începe versiunea mea mai preferată, sincer, cea din 2024 până în 2025.
Această poză este din perioada 2025-2024. Ce reprezintă? Este același avatar, numai că este într-o altă poziție și o lacă mai diferit decât toate. Dacă toate au fost așa normale, desenate 3D, aici am vrut să fac o lacă într-o versiune mai pixelată, dacă ați observat. Ideea este că poza asta este una dintre cele mai faine poze care le-am avut vreodată. Asta a fost și una memorabilă, adică mi-a plăcut foarte mult poza asta de profil și cred că o am și încă în galerii, ca să vă dați seama cât de mult mi-a plăcut. Ideea este că la asta a fost o muncă extrem de multă să fac la dânsa, adică am stat foarte mult, am încercat să fiu cât mai original, am scos căciula, am băgat o ușancă, adică căciula aia rusească, adică am vrut să fiu la că mai pe Rusia, pentru că într-un fel într-un fel că poza a fost și datorită când mi-am schimbat și numele, adică cred că prin perioada când am început să fac nu mai țin, 2-3 ani pe acolo, când mi-am schimbat eu numele, acum un an, doi, într-un fel, ca să înțelegeți. Deci poza asta e într-un fel una dintre pozele care a arătat că, dacă ai răbdare poți să faci treburi. Și hai să vedeți și următoarele care sunt așa la cam obscure, dar totuși astea au fost prin timpul verii 2025. Mai obscure. De ce le zic obscure? Pentru că au fost foarte puțin, au avut o perioadă foarte scurtă. Una dintre ele, cum v-ați dat seama, este fix ca aceea din 2024-2025. Deci de la dânsa s-a schimbat. A fost era aceeași treabă, numai că era nepixelată și cealaltă a fost prin perioada când am luat eu a doua pauză. Și într-un fel cam asta, de ce le zic obscure? Pentru că nu au avut așa o perioadă diferență cu altele, astea două au avut o perioadă foarte scurtă de tot. Nu au avut o termen foarte lung. Și acum mergem la prezentul care are o față și că am avut eu de data asta mai multă răbdare și am făcut o poză mult mai bună, așa să vedeți. Diferența cu alte poze, asta este una dintre cele mai inspirate din viața reală. Diferența cu astea care au fost inspirate pe Blockstrike, asta a fost o combinație. De ce? Una este că am revenit după poza aceea din 2023 sau 2024. Aici este cumva un fel de inspirație și din viața reală. Care e inspirație, Radule? Ideea este că v-am mai zis din videoclipurile mele vechi, eu sunt într-un carte rău famat. Și datorită că este rău famat și e plin de oameni bolnavi mental cu schizofrenie și cu boli din astea urâte, care sunt destul de periculoși când dai față în față cu dâns și tot când nu-ți fac nimic și e destul de creepy, am văzut părți de genul. Bun. Și în oricum sunt zonele astea rău famate, este și un umplut de polițai. Și ideea este că gândiți-vă că polițaii ăia stau, mai ales că și în timp de iarnă, și mai ales dacă e iarna, vă dați seama că oamenii suportă frigul ăla și într-un fel mai sunt și clădirile alea comuniste, într-un fel reprezintă cât de greu este ca polițai să facă față asupra unor oameni violenți, Ușanca reprezintă într-un fel Rusia și ca rănirea, și acum am putea să vă zic, rănirea aia de pe ochi reprezintă oful din canal. Că am avut atâtea rele, am fost hate-uit de doi intelectuali care au crezut că eu m-am apucat de YouTube ca să le fac eu în ciudă, dar de fapt eu m-am apucat din bună voie și am dorit. Și că mi-a plăcut să fac videoclipuri de la început. Și mai a fost și cu dreptul de autor. A fost foarte greu cu dreptul de autor și cu astea și mi-am pierdut canalele și cam asta reprezintă rănirea. Ca într-un fel de vindecare după toate banarurile astea. Și da, într-un fel poza reprezintă o combinație din toate respectivele. Și într-un fel vreau să înțelegeți că, să fii polițai și mai ales să stai în locurile alea rofamate și să suporți toată greul ăla unde e plin de oameni de ăștia imprevizibili care ori și simplu la fiecare minut, secundă poate să-ți arunci ceva în cap adică gândiți-vă la polițiști care stau în zonele astea unde sunt oamenii foarte imprevizibili și care oricând poate să-ți dea cu ceva în cap. Wow! Ideea este că da, una dintre treburi este că oamenii respectivi și polițai stau în frigul ăla care trebuie să-l suporte. Da, fraților, trebuie să înțelegeți că evoluția asta de poze a fost una foarte mult și o multă bătaie de cap ca să înțelegeți și voi cât de mult contează o poză. În principal pozele poate să aibă și tot timpul o logică despre ce faci. Da, nu tot timpul, nu pot zic că nu tot timpul. Am contează de fiecare om. Dacă vrea să fii serios, să fac un content mișto și fii serios, acolo mai pot să zic.
Da, fraților, cam atât pe acest episod. Vreau foarte mult să ziceți în comentarii care este cea mai preferată poză de-a voastră de profil care am avut-o. Pentru că mie una v-am zis pe a mea și acum vreau și pe voi să vă aud care e poza voastră preferată. Una dintre al mele este 2024 și prezentul. Astea două sunt cele mai bine făcute poze care le-am făcut vreodată. Deci da, fraților, cam atât pe acest episod. Eu am fost Radu Rusu și v-am lăsat. Pa, pa!